Sebica? Șulică, bă! Dă-i! O, pirubeta, dă să cânte, bă! O, ia! Ha! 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 Dă-i pirubeta! O! No, păi, altă bere, bă! Co! Hai să ne simtem bine! Dă bani ești, mă! Da, bă, prostule, nu sună telefon. O, băie, păi și nu răspuns. O, eu. Alo? Cine-i? Bă, fii atent, bă, Ionica, zi-o, bă, păienarul. Eu, bă, te eliberam? Da, bă, da. Dar acum, ceva mai important. Zi, bă. Bă, a apărut testamentul lui Chilichila. Chilichila? Ia, mă. Și ce zice? Bă, fii atent, mă, zic că lasă-ți fie tot. Serios. Du-te, bă, că mă minți. Nu, mă, îți trimit poză. Bine, mă. Și ce zice în testamentul lui? Poți zis că îi dă ție toți banii dacă te căsătorești cu o persoană dragă. Eu, o da cam greu, mă, Chilichila. Deci au zis că tot averea lui. Păi și cât e averea lui? Ua, mult, bă, 200 de milioane. Cât? Păi mă căsătorești și cu oricine, mă, și cu cățaua lui bunicul, mă. Cu oricine, mă. Mă, să fie om, mă. Bine, bă, stai că mă gândesc. Hai să mă gândesc bine cu cine. Iar, bă, Sebica, ce-i, mă? Cum nu, bă, primesc 200 de milioane, mă, dacă mă căsătoresc cu cine drag. Așa, păi și tu, pe cine e drag, în afară de mâna dreaptă? Ce amuzant ești, mă. Nu știu, bă. Ce-i, mă? La ce te gândești? Bă, fii atent. Ce idee bună, eu vin, mă, să mor eu. Ce, mă? Să ne căsătorim, băi, cu noi doi. Ești prost? O, mă, numai așa, mă, de model, mă, nu trebuie să ne facem de ale. Dacă tu crezi că asta e cea mai proastă idee pe care ai avut-o. Ai avut idei multe, foarte proaste la viața ta, asta e cea mai proastă. Hai, mă, ce nu faci pentru bani? Bă, adevărul e că sună bine 200 de milioane. Bă, nu știu, bă. O facem. Facem. Da, atât. Numai atât. Când o vei banii, când i-am despărțit. Ok. No, păi și ce faci? Bă, dar știi ce m-am gândit, mă? Să facem așa totuși o ceremonie. Nu, mă, numai la primărie însemna și atât. Hai, mă, numai atâta vrei. Da, altceva nu. Bine, bă. Hai, ne vedem mâine, ca să închizi la primărie. Nu, mă, dar vine el odată că l-aștept de 15 minute. Haide, pula. Ce faci, bă, prostule? Ce caută la cu tine? Am adus martor, bă. Nu, hai să ne ținem de mână. Bă, ești prost? Hai, bă, că așa se intră la altar. Aici ai primăria, prostule. Nu contează. Voi, când o lacrimile deja. Bă, fraiere. Hai, să dăm primar mai repede. Hai, să semnați, dăm primar. Dăm primar. Unde mă primarul? A spus că e ceva, conferință. Până atunci putem să... Hai să facem o poză. Bă, termopan, hai, fă-ne o poză, mă. Bă, nu, mă, nu. Acum. Nu, păi să-mi vezi, bă, că vă fac poză. Cum a ieșit? Bă, te dracului, hai să-l te repete acum. Da, mă, dați drumul iar la muzică, domnul. Bă, opriți, mă, ce cringe, mă. Bă, nuntă, mă, că să-mi dai bani, taci, mă. Bă, ce faci, mă? Dansul mirilor! Lasă-mă, mă! Hai, termopan! Să dansăm! Hei, mă scuzați. Cine? Domnul primar n-a putut să ajungă, așa că eu, asistentul virtual, adică AI, mi s-a cerut să semnez eu, așa că vă declar soț și soție, în numele domnului primar. Bă, ce ironie să-mi bag piciorul să mă declare
să mă declare nuntaș, un naivă, am trebuit să o văd și pe asta. Mă duc acasă, femeie, să-mi faci de mâncare. No, bă, ce fan a fost, bă, aduc țuica, mă. Dar pe mai trebuie, mă. Nu mă ajut să scap din rochia asta, bă, că mi s-o cam blocat. Dar pe cum să bloca? Apoi era lui mama. Păi tu ești prost, mă, umbli cu rochia lui maică ta. Păi tu ești prost, mă, umbli cu rochia lui maică ta. Apoi, bă, o că mi-a lasă mie moștenire, mă. Păi, nu au soră, sau nu, că n-am avut soră. Dar mama a vrut să fii fată. Bă, ce dracu, eu mă duc să duc țuica, ceau. O, păi și cu rochia asta ce fac, mă? Ui, a ieșit. A ieșit. Yay! Mă duc acasă la soțul meu.